Punctul 2. Nu știi cum să utilizezi uleiurile esențiale și te gândești că le vei cumpăra inutil. În calitate de avocat al sănătății doTERRA, am prieteni și cunoștințe cărora le sunt îndrumător. Așadar, le ofer suportul informațional, accesul către resursele educaționale, grupuri de suport ale echipei pline de sfaturi de utilizare, testimoniale și webinarii. Acum 5 ani foloseam uleiurile strict pentru a gestiona febra, tusea și toate provocările de sănătate pentru copiii mei. Azi nu-mi imaginez viața fără uleiurile esențiale doTERRA în casa mea. Le folosim zilnic, de la mic la mare, inclusiv pentru cățelul nostru. Pentru vacanțe am pregătit o trusă de urgență cu uleiuri de care nu mă despart niciodată. Zengest, On Guard, Balance, tămâie, Air, Lemon, mentă și multe altele. Le folosesc pentru gestionarea eficientă a emoțiilor, stresului, oboselii, pentru diferite situații digestive neplăcute sau migrene.